era funcția aceea radicală de x, nu? Dacă mi-am inteles eu. Da. Vezi, dacă subiectul m-a impresionat, l-am acum în minte, aproape cred că reușesc să-l descurc singur. Chiar așa. Să văd dacă reușesc. Nu, asta e important. Da. Dacă am memorat sau nu. Mai apropo de faptul că atunci când privesc un subiect și dacă nu ești atent și n-ai cum să fii neatent. Este la prima citire și sigur am vrut să văd în ce grad de dificultate se află. Așa că ștergi tabla bine, că avem obligația asta. Spuneam cu soția să uita și m-a făcut observații că nu șterg tabla bine. Două lucruri m-au spus. Nu șterg tabla bine și să scriu mai îngrijit. Cu tabla mă descurc, dar cu scrisul mea, problemă. Așa. Hai să vedem, iar așa, fie funcția f definită pe iar plus parcă. Nu, pe 0 plus infinit. Da, și iar plus nu-i tot bine? Da, bă, da, de fapt. Iar plus, așa. Cu valori în iar plus, da. Tot iar plus, că radicalul e un număr pozitiv tot timpul, da. Având expresie f de x egal cu radical din x, da. Și trebuie să arat că amic, f de 4 plus 9 supra 2, e mai mare egal decât f de 4, plus f de 9, totul supra 2. Echivalent cu. Asta ne apucăm de lucru. Da. Și b, hai să scriu b, era f de a plus b de 2, mai mare egal cu f de a plus f de b, totul pe 2. Și acum, f de 4 plus 9 pe 2. Scriem ca radical din 4 plus 9 tot. Exact. Deci, radical din 4 plus 9 supra 2, radical adâncă, se da. Cuprinde, mai mare egal la punctul A. Mai mare egal decât f de 4. Era mai mare strict. Strict, strict mai mare. Și f de și aici, corect. Așa. Așa. F de 4 plus f de 9. Adică radical din 4 plus. Pe totul de 2. Ceea ce am zis, radical de 2. Da. Așa. Am spus că am și momente astea, că mă gândesc la fix ceva, altceva. Și îndată știu și vreți noi. Radical din 4 plus, plus radical din 9. Echivalentul. Radical din 13, am zis noi, pe 2. Vorbește, te rog, mai mare decât 5 pe 2. 5 pe 2. Echivalent, va spune că... Echivalent, ridicăm la pătrat. Da. Și... 13 supra 2. Supra 2. Mai mare strict decât 25 pe... 2. Pe 4. Pe 4, da. Atenție, da. Și adun la același numitor. Alo? Dar sunt la treabă, da. Da. Da, da, da. La revedere, vă salut. Și face 26 mai mare. Eliminăm numitorul. Da. 26 mai mare decât 25. Adevărat. Da. Și acum, hai să facem și punctul B. Ar însemna că... F de... Adică, zicem deodată, cât cum era? F de... F de A plus B de 2, nu așa? Da. Să arătăm că e mai mare strict decât F de A. F de A plus F de B, totul supra 2. F de B, totul supra 2. Ceea ce ar însemna? Radical din A plus B, totul supra 2. Așa. Este mai mare decât radical din A plus radical din B, totul supra 2. Echivalent, radical la pătrat la ambii cu A plus B supra 2 mai mare decât A plus B supra 4. A plus B? A... Ai zis?
A plus B supra 4, da, dar aici e suficient. A. E din nou? Da. Prima parte la pătrat. A plus 2AB plus... Deci plus 2, mai avem 2 radical din AB. Da. Deci 2 ori prima parte, ori a doua, da? Supra? Da. 4. Și aici ar fi echivalent. O ducem, lucrăm. Da. Și ar veni 2... 2 pe 2A plus 2B. 2B supra. Nu mai este nu mai super. Mai mare decât? Mai mare decât A plus B plus A plus 2 B plus, vorbește, vorbește. Da. Și... ducem tot un membru stâng. Da. Și ar veni? A. Plus B. Plus B. Minus 2 radical din A ori B. Da. Mai mare ca. Mai mare decât 0. Echivalent. Echivalent cu. Să ridicăm la... Da. Hai să mai scriem pe A într-un alt mod. Ca un pătrat perfect. Uite aici cum a fost. De unde a ieșit A? Că există asta la pătrat. Da. Atunci poți să zicem radical din A la pătrat. Da. Deci poți să spun radical din A. A la pătrat. Totul la a doua. Da. Minus 2 radical din A. Ori radical din B. Poți să spun așa că radical din A era acolo. Și plus radical din B totul la pătrat. Ce observ acolo? Mai mare ca 0. Ce observăm acum? Că avem radical din A și radical din B peste tot. Nu, avem radical din A și radical din B, dar ce observ? Sunt trei termeni acolo și nu ți atrage atenția? Da, da. Cine este acolo? Ce este? Radical din A minus radical din B tot la pătrat. E binomul, diferența la pătrat. Deci este radical din A minus radical din B totul la pătrat mai mare ca 0. Și atunci chestii la pătrat e obligatoriu din... Sigur că da, deci asta este îndeplinită. Da. Dacă ai diferit de B, atunci e strict mai mare. Dar dacă ai egal cu B, și am impresia că trebuie să fac precizarea, că ai diferit de B. Da, asta este precizarea. Am este precizarea, da? N-am mai scris-o eu. Da. A diferit de B, vezi că am simțit nevoia. Da. Dacă ar fi egal cu B, ar fi și egal cu 0. Da. Da? Deci dacă ai egal cu B, atunci avem și egalitate. Deci, dacă ai diferit B, cum se spune, atunci tot e perfect. Hai să mai vedem. Punctul A a fost banal, nu? Da. A urmă oricum. Dar punctul B a fost mai interesant. Din clipa până aici, chiar am gândit noi, când am stat de vorbă, ca așa cum scrie, că ridica la pătrat, dar aici e o slăbiciune a avut. Atenție multă. Era bine. Sigur că da, e o sumă. Da. Cum se ridică o fracție la o putere? Zic, și numărătorul și multor la acea putere. Da. Ori e multe griji. Asta e sancțiuni. Slăbiciuni care te sancționează foarte tare. Când ar fi fost chestia asta adevărată? Dacă ar fi fost A ori B? Da. Pe 2 la pătrat. Fiecare la pătrat. A pătrat, ori B pătrat. Supra 4. Dacă e plus sau e minus? E binom. Atenție, binom. De fapt, eu nu adresez numai ții, mă adresez tuturor care își vedea film. Da? Deci, atâta tot a avut nou. Și sigur, autorul mai trebuia să spună A diferit de B și A și B din el plus. Ar fi niște numere pozitive, să nu poate fi un număr negativ. Da. Îți o fă precizare asta? Doar că A diferit de B. Atât. Da, trebuia să fie și cu asta, că nu era o problemă cu ea să o precizeze. Așa. Mergem la subiectul 3. Acolo... Avem cele două subpuncte cu două acolo te-ai simțit tu foarte bine, nu? Că da. Experiența din urmă... Cum s-a și început. Da? Asta e diferența. La clasă, Andreea, observ că o parte din colegi au un confort formidabil. Când s-a pus subiectul pe tavă, încep discuțiile, se pronunță o altă parte destul de mare dintre colegii tăi, stau stresați și s-a apucat de copia de pe tablă. Și copii de acolo de pe tablă, nu ești nimic, zice, asta e statutul meu, acelui care trebuie să copii. Urmează o discuție între profesor și cei care știu foarte bine
Și marea masă tot rămâne în urmă. Mai de dacă profesorul chiar nu îl interesează, chiar îi lasă de izbeliște, din cele mai multe ori se întâmplă chestia asta, el vrea să ajunge în situații dificile ca să te duci la meditații, să-ți spune pe cea dreaptă, asta este povestea. De aceea, prof. online își propune să facă meditații cu toți, vorbitoare de limbă română, și să-i scoată din starea de stres. Sigur că le dau peste mână colegilor mei. Îi dau peste mână, asta e drept, dar eu m-am asumat asta. Mi-am asumat să spun niște lucruri adevărate care se întâmplă în sistemul nostru de învățământ. Acela în care a coborât acum chestia asta cu meditația la 1.4. Învățătoarea, odată ajuns, când faci bastonașile și când tragi acolo liniuțe plus și minus, învățătoarea te vrea să te duci la meditație. Este strigătoarea aceea. Este grav, grav. Dar asta face. Și dacă nu te duci acolo la meditație, te lasă acolo. De la o zi la alta, tot mai slăbuț ești, tot mai slăbuț. Copilul din... Hai să vedem, să spunem ce vrea copilul din tine. N-are cum să înțeleagă că trebuie să învețe pentru el. Dar așa, dacă este provocat și se apucă să... Am o revoltă pe chestia asta. Formidată. Da, o revoltă este de mult născută a celui care a făcut foarte multe meditații. Foarte ciudată este povestea. Însă, crede-mă, nu făceam cu copiii la clasa mea, asta era o chestie, lege. Da. Și de cele mai, mă rog, veneau copiii în stare gravă de asta, așa, cu nebuniți. Și mă străduiam să-i aduc urgent la nivelul acela. De la alți profesori, să înțelege. Dar când mi-am dat seama de felul în care îi tratează la clasă, m-am speriat și a zis, nu se poate. Proful online trebuie să facă acest lucru pentru toți cei care au nevoie. Zice, 3, da? Da. Rezolvați în R ecuația. 3A. Da, e aceeași cerință. Ecuația. Radical din x pătrat minus x minus 2. Așa. Egal cu x minus 2. X minus 2. Cum am zis, facem? Condiția? Condiția, da. Ca x pătrat minus... x pătrat minus x minus 2 mai mare ca 0. Și x minus 2 mai mare ca 0. Aici am zis că atașăm ecuația, luăm x pătrat minus x minus 2 egal cu 0. Da. Găsim rădăcini x1 egal cu minus 1 și x2 egal cu 2. Știi, da? Da. Rezolvăm delta rădăcinile, acolo găsim tot. Și facem, întocmim tabelul de variație a semnului pentru funcția asta de gradul 2, x-ul de la minus infinit la plus infinit. E vorba de x pătrat minus x minus 2. În punctele minus 1 și 2, imaginea este 0. Da? 0 în minus 1 și 2. Și avem... Și dăm lui X o favoare ca să vedem. Intervalul e rupt în câte? În una, două, trei zone, da? Da. Dăm minus 2. Se dă valoarea minus 2. Da. Și atunci, că știi ce valoare dau, dau pe 0 ca să vin cel mai ușor. Da. Dau pe 0 ca între minus 2 și, minus 1 și 2 și imaginea, sau imaginea lui 0 este minus 2. Și negativ. Deci negativ 3, da? Da. Și în afară, ca fi pozitiv. Pozitiv. Și noi cum am avut să fie? Cum am dorit să fie? Mai mare ca 0 este pozitiv. Unde este mai mare ca 0? Aici. La minus infinit la minus 1. Deci spune și noi. X pătrat minus x, x pătrat minus x, minus 2, mai mare ca 0. Dacă și mai dat x aparține. Să facem interval de la minus infinit la minus 1. Minus infinit la minus 1. Reunit cu 2 plus infinit. Minus 1 deschis. Da. Na? Nu cere și egal, da? Da. Reunit cu? 2 deschis plus infinit. Plus infinit. Avem și condiția ca x minus 2 să fie mai mare ca 0. X minus 2 mai mare ca 0. Echivalent a spus x mai mare ca 2. 2. Și atunci rezultă? X aparține de la? X aparține de la 2 deschis la plus infinit. Da. Și zona comună din cele două
intervalul 2 și plus x. X aparține lui 2 plus infinit. Aici căutăm x-ul, da? Da. Și acum le luăm ecuația, radical din x pătrat minus x minus 2 egal cu x, x minus 2 echivalent cu radical la pătrat și avem x minus x minus 2. Vrei să vezi cum s-ar scrie x pătrat minus x minus 2? Că nu știu rădăcinile. X minus prima rădăcină, pentru că x minus a doua rădăcină. S-ar scrie x plus 1 pe lângă x minus 2. Da. Ia să vedem dacă nu mulțim de așa. Vine x ori x face x pătrat. Da? Da. X ori minus 2 minus 2x. X ori 1 x. Minus 2x cu plus x face minus x. Așa, și 1 ori minus 2, minus 2. Minus 2, da. Deci am scris-o pe radical x pătrat minus x minus 2 ca fiind radical din, hai să scriu și încă o dată și ca să înțeleagă toată lumea, egal cu x minus 2, da? Da. Și când ridicăm la pătrat, ambii membrii, se așează, dispare radicalul aici și vine cât numărul rămâne? Când am scris x plus 1 pe lângă x minus 2, da. Egal cu x minus 2. Egal cu x minus 2, la pătrat. Da. Da? Da. Ducem totul în membru stâng, echivalent. Cu. Nu ridic la pătrat, nu desfac paranteze, că tocmai ăsta a fost rostul pentru care am făcut treaba asta de scris. Duc totul în stânga și voi avea x, x plus 1 pe lângă x minus 2 minus x minus 2 la pătrat egal cu 0. Ce pot face acum uitându-mă în acei doi termeni? Păi dacă, dacă este egal cu 0, ar trebui ca x plus... Nu. Mă uit la ei. Ce pot face? Între ăsta și ăsta. Am ceva comun? Am x minus 2 să scot ca fapt. Sigur că da. Asta și ideea. Da. Deci vine x minus 2... x minus 2 pe lângă... x, x plus 1... minus... minus x plus 2. E minus x plus 2, e egal cu 0. X pe x reduc. Da. Și x minus 2 înmulțit cu 3. Cu 3 egal cu 0. Și atunci x minus 2 egal cu 0. X minus 2 egal cu 0, adică x egal cu 2. 2 este în intervalul de studiu? Nu. Dar de ce am spus noi strict mai mare ca 0? Și egal trebuia să fie. Vezi? Da. Deci și egal, că și din 0 se poate, vezi? Da. Și atunci intervalele la minus 1 și la 2 sunt închise. Da. La fel și aici la 2 închis. Și atunci la 2 închis la plus infinit și aparține. Și 2 aparține intervalului de la 2 la plus infinit. Dar spune de lucru că x egal cu 2. Soluție. Da? Am găsit soluția. E, asta a fost. Dacă nu venea în minte, că tu ai fost surprins aici când am scris eu așa. Da. N-ai fi făcută. Tu ridica la pătrat, hai să mergem și pe varianta ta. Te rog. Deci ar veni x pătrat minus x minus 2 egal cu, egal cu x minus 2 tot la pătrat. Adică de la x pătrat minus 4 x plus 4. Și echivalent? Echivalent cu am x pătrat cu x pătrat se reduc. Și ar veni 3x plus, nu, 3x minus 6. 3x minus... Că vine 4 în partea cealaltă. Așa, așa, minus 6, corect. Minus 6 egal cu 0. Egal cu 0, echivalent cu... Facem pe 3 ca factor comun, 3 pe lângă x minus 2 egal cu 0, x minus 2 egal cu 0, x egal cu 2. Mult mai ușor. Da. Mult mai ușor, vezi? Deci, dar de ce am făcut eu totuși chestia asta? Pentru că am sensat că, din clipa în care am văzut rădăcini minus 1 și 2, am văzut repede că să scrie ca x plus 1, am vrut să mai comunic ceva ție. Da. Da? Am vrut să-ți comunic varianta în care, dacă știi rădăcinile, cum să scrie ecuația de gradă 2 când știi rădăcinile. X, a pe lângă, adică ăsta de aici, a e 1. Da. 1 pe lângă x minus prima rădăcină, una din ele, x plus 1, pe lângă x minus a doua rădăcină. Deci, a x pătrat, merg să scriem chestia asta, nu știai. Ax pătrat plus bx plus c, ax pătrat plus bx plus c, se scrie ca fiind egal cu a pe lângă x minus x1, pe lângă x minus x2.
Deci ar scrie un ecuație de gradul 2, dacă știm rădăcini. A pe lângă x minus x1, pe lângă x minus x2. Da? Da. Și ăsta a fost obiectivul. Că altfel mă puteam lăsa pe varianta asta care rămâne așa. Apoi, încă ceva, în etapa a doua, că x minus 2 este comun și s-a văzut încă ceva, am fost să atrag atenția, că trebuie să te uiți la cei doi termeni cu atenție și să vezi factorul comun, am spus, și am ajuns la același răspuns. Da? Dar apelând la varianta a doua, asta mi era sigur, mult mai simplă. Dar la cealaltă am mai vrut să mai comunic și alte informații. Da. Cum să scrie că un plus de factor și da? Asta a fost lucru important. Ecuația a fost destul de simplă. Punctăm. Dacă nu puneam și condiția x minus 2 mai mare ca 0, lucram în zona minus infinit minus 1, rămâne cu 2 plus infinit. E drept că nu am fi găsit decât 2-ul. Da. Dar dacă cumva se întâmplă să găsești și alte rădăcini care s-ar fi plasat între minus infinit minus 1, ar fi luat-o și pe aceea. Concluzia este să fim atenți, înainte de radical la pătrat, să adaugă soluții, trebuie să spunem condițiile cer radicalilor în par, în număr pozitiv, însă dacă e mai complicat și nu te prinzi de poanta asta, și nu se... la sfârșit. La sfârșit trebuie să te duci să verifici. Da. Noi am făcut într-una din lecțiile astea din urmă, ecuații raționale foarte frumoase, interesante, cu moduri, cu nu știu ce pe acolo. Revezi cu ocazia asta, când ai înțeles ce mult, ce bine îți face ție dacă te uiți pe filmele din urmă, ca la subiectele care vor apărea și ne propunem, noi să facem, să spunem dimineața, un număr de subiecte, după amiază un număr de subiecte. Da. Dar tu te vei uita la toate, nu aștepți mai întâlnirea cu mine, te vei uita la toate și pe cele care le poți face, hai să mărim ritmul. Da, pe cele da, care le poți face, le lucrezi tu în perioada în care ești liberă. Da. Facem 10 ore de matematică pe zi, dacă vrei să atingi obiectivul ăsta. Da. Și atunci noi aici discutăm pe cele care sau nu e sigură sau nu, sau mai adaug eu, sau mai prezent și așa vă face. Bun. Deci, ecuațiile raționale îți vor fi de mare folos. Da? Da. Și acum, filmul acela care îl vezi. Da? Asta o spun nu numai pentru tine, ci o spun pentru toți cei care sunt vizitatorii noștri. Și au acest obiectiv. Iată că în vacanță, acum, și propun chestia asta. Ei, tu te numești pentru cei care vor să schimbe statutul de la clasă. Acea eleva care, să spunem, aștepta cu mult stres ora de matematică. Nu mai vrei. Nu mai vrei să accepti chestia asta. Să te stresezi la ora de matematică. Nu mai vrei. Asta e lucrul important. Să spunem. Apoi... avem a doua ecuație. Așa. Cea cu logaritmul pătrat. Zicem B. B. Logaritmul pătrat din 3. Logaritmul pătrat în baza 3. Din x plus 4. Da. Minus 4. Logaritmul în baza 3 din x plus 1. Așa. Plus 3 egal cu 0. 3 egal cu 0. Aici valem tot. Avem condiția ca x să fie... plus 1 mai mare ca 0. Da, și... deci ar însemna că x mai mare ca minus 1. Deci x aparține de la... minus 1 la plus infinit. Minus 1 la plus infinit. Bun. Avem logaritmul în baza 3 din x plus 1 peste tot și am putea să notăm cum t. Deci vine t pătrat. Notă. Logaritmul în baza 3 x plus 1 egal cu un t. Și atunci rezultă. T pătrat minus 4 t plus 3 egal cu 0. Și avem o dată t1 egal 4 cu 1. Da. Și t2 egal cu 3. Cele două numere adunate fac 4 și mulțite fac 3. Formula este T pătrat minus suma forței plus produsul, da? Da. Egal cu 0. Și atunci ne-am găsit deodată, nu am decât să rezolvă fiecare și găsesc fie. Ne întoarcem logaritmul baza 3 din x
plus 1. Egal cu 1. Și atunci x plus 1 egal cu 3. X plus 1 egal cu 3 la întâia. Egal x cu 3. Egal cu 2. X egal cu 2. Care aparține? Da, aparține interval de la minus 1 la... Deci x egal cu 2 care aparține de la minus 1 la plus infinit. Deci x egal cu 2 soluție. Și cealaltă variantă, logaritm. Logaritm baza 3 din x plus 1 egal cu 3. Restă că x plus 1 egal cu 27. X plus 1 egal cu 27. X egal cu 26, care aparține intervalul de la minus 1 la plus 1. Care aparține și la acest interval. Deci x egal cu 27 soluții. 27 soluții. Bun. Banal, foarte banal, da? Dar dacă ar fi fost din ecuații, nu e egal cu 0, ci mai mare ca 0. Deci dacă am fi avut, dacă am fi avut logaritmul bază la 3 din, la logaritmul pătrat în bază la 3 din x plus 1, minus 4 logaritmul bază 3 din x plus 1 plus 3, mai... Plus 3, mai mare, să zicem, decât 0. Am fi căutat soluțiile ca o egalitate cu 0 și am văzut... Eu aș fi lăsat tot așa, notăm cu t, facem așa și am fi avut inecuația de rezolvat. Deci t pătrat minus 4t plus 3 mai mare ca 0 după notația făcută. Așa. Da, și am fi scris-o ca o funcție. Da, ca o funcție și ar trebui să vedem unii pozitiv, da? Semnului, da. Da, în final, cum se rezolvă inecuația de gradul 2? Se atașează ecuația, pentru că funcția aceea, da, aveți pentru ce valoare are imaginea, imaginea sunt 0, care sunt teorii pentru care imaginea e 0. Deci ne ocupăm să zicem t pătrat minus 4t plus 3 egal cu 0. Și asta ai vrut să spui tu, da, dar grăbeai, mă duceai la etapa asta egal cu 0 și atunci, da, nu, de aici, de aici lucrăm, într-o altă direcție. Și găsim t1, t2, t1 egal cu cât cu 1, t2 egal cu 3. Facem tabelul de variație a semnului. Da? Da. Și vine T-ul, care vine de la minus infinit la plus infinit. Soluțiile sunt T1 cât azi, 1 și 3. 0 și 0. Și dăm lui T o anumită valoare. Dăm pe 0 de aici. Din minus infinit 1, da, face 3, deci pozitiv pe aici, minus așa și plus dincolo. Și cum trebuia să fie inecuația? Mai mare decât 0. Deci t pătrat, t pătrat minus 4t plus 3, mai mare ca 0, dacă și numai dacă, te aparțin intervalul. La minus infinit la 1. Minus infinit la 1, reunit cu 3 și plus 3 la plus infinit. Am luat-o strictă, da? Deschis. Da. Reunit cu 3 plus infinit. Ce înseamnă echivalent? Vă spune. Ce înseamnă că te aparține minus infinit 1? Te este... Nu, ce înseamnă că aparține reuniunii? Înseamnă că se găsește aici sau dincolo? Da. Că la reuniune sau. Da. Nu și acolo și acolo. Nu se poate în același timp și în zona asta și în zona cealaltă, nu? Da. Deci de acolo te aparține lui minus infinit 1 sau altă variantă, te aparține de la 3 la plus infinit. Și ce înseamnă că e minus infinit 1? T este mai mic decât 1. Deci rezultă T mai mic strict decât 1. Echivalent. Din face? T este mai mare decât 3. T mai mare strict decât 3. Și acum ne întoarcem la T. Cine era T-ul? T-ul era logaritmul baza 3 din x plus 1 este mai mic ca 1. Așa? Da. Și asta cum s-ar traduce echivalent? 3 mai mic decât x plus 1. Nu. Da. 3 la 2 mai mic decât x plus 1. Nu. Hai să logarimăm, să în loc de 1 zicem logaritmul baza 3 din 3. Deci zicem logaritmul baza 3 din x plus 1. Mai mic decât logaritmul baza 3 din 3. Da. X plus 1 este mai mic decât 3. Baza supraunitară și se păstrează sensul. Da.
Dacă ar fi bază subunitară, s-ar schimba sensul inegalității. Logaritmul este în cazul ăsta, când baza subunitară este strict crescătoare. Da? Deci x plus 1 mai mic decât 3, ceea ce ar însemna că x mai mic decât 2. Nu? Da. Adică x aparține... Se aparține de la minus infinit la 2. Minus infinit la 2. Și la 2 deschis, da? O dată. Asta ar fi soluția într-o variantă. 2. Sau logaritm baza 3 din x plus 1 mai mic decât 3. Logaritm baza 3 din x plus 1 mai mare decât 3. Mai mare ca 3. Ceea ce s-ar traduce... Logaritm baza 3 din x plus 1 da. Mai mare decât logaritm baza 3 din x plus 1. Bine? Dacă e din 1, face 0. Da, nu. Din... Trebuie să facă 3. Atunci zici 3 ori 1. Da. 1 înseamnă că baza 3 din 3. Da. 3 ăsta urcă sus și face 3 la 3. Da. Și ar fi echivalent, poate spune, că logaritm din baza 3 din x plus 1 mai mare decât logaritm din baza 3 din cât? 27. Pe ce ar însemna? X plus 1 este mai mare decât 27, se păstrează semnul. Da. Și atunci x este mai mare decât 26, deci x aparține de la intervalul de la 26 la plus infinit. X aparține la 26 la plus infinit. Și noi aveam și pe prima și pe a doua. Bună și una și cealaltă. Ce facem cu cele două? Le reunim, le punem la un loc, ne plac amândouă. Deci, pentru inecuația asta, de aici, aș spune că răspunsul este care? Echivalent, hai să spun aici, echivalent cu... x de la minus infinit la 2. Da, deci x aparține de la minus infinit la 2. Reunit cu... Reunit cu 26 plus infinit. 26 plus infinit. Dar ce știam noi? Că X, în ce zonă lucrăm cu X-ul? De la minus 1... Aici este stabilit, la bun început, minus 1 plus infinit. Deci, o spunem. Știm de desubt că X-ii există logaritmii numai dacă X aparține la minus 1 la plus infinit. Și trebuie să vedem intersecția asta două. Și luăm pe axa reală. Pe dreapta, pe dreapta, pur și simplu luăm. Da. Minus infinit a fost 2, minus 1 mai întâi, urmă 2 și pe urmă 26. Astea sunt numerele în ordine. Da. Minus 1, 2, 26. Și de la minus 1 la plus infinit odată. De la minus infinit la 2. Da. Și de la 26 la plus infinit. 26 la plus infinit. De la minus 1 la 2, reunit cu 26 plus infinit. Vezi? Asta e soluția finală. Da. Deci, în final, pentru aici, spunem că x aparține, la minus 1 la 2, reunit cu 26 plus infinit. Sigur, am avut de rezolvat această inecuație, care este un pic mai dificilă decât ecuația. Da. Că la inecuații, vezi ce se întâmplă. Când găsim soluțiile, se traduce că se găsește în nu știu ce zonă, am niște inecuații logaritmice acolo de rezolvat, trebuie să țin cont baza subunitară. Aici am greutăți, pe 3 nu l-ai surprins, că este logaritm baza 3 din 27. Ai vrut să spui 1, dar era greșit, pentru că 27, logaritm baza 3 din 1. Logaritmul orice bază din 1 este 0. Și atunci trebuie să-ți vezi, cum ai văzut aici 1, trebuie să spui 3 ori 1. Da. Și 1, acel logaritm baza 3 din 3, ca la... urcă și rapid te duci și găsești că... Și ai văzut x mai mare decât 26, 26 plus infinit, dar esențial, era cât pe ce să uităm de condiția de bază. Că am lucrat în zona minus 1 plus infinit. Dacă nu aveam să ținem cont, greșeam, luam pe ghi și de la minus infinit până la minus 1. Da. Că eu nu-i acceptam.
Sigur că de la minus 1 încolo, la plus la 2 și la 26 încolo, eram deja prins, dar avem o zonă cu x care, pentru care nu exista logaritmul. Ar fi fost logaritmul, când luam un x până în minus 1, ar fi fost logaritmul într-o bază dintr-un număr negativ. Da. Dar logaritmul nu există decât din numere pozitive. Cum radicalul de ordine par. Se întâmplă, nu? Are aceeași pretenție. Ne puteam opri aici, mergeam mai repede, dar m-am gândit să fac și vreo inecuații, pentru că noi avem o lecție cu inecuații logaritmice și exponențiale, ții minte? Da. Ce am urmărit eu, de fapt, aici? Am urmărit să atrag atenția asupra ceea ce înseamnă nevoia de a revedea filme din urmă. Mereu spun asta, dar mereu tu nu mai iei în seamă. Noi n-ai înțeles. Nu te afli în situația celor care n-au șansa asta. Și tu pui toată baza, vine la lecție cu profesorul online și n-ai treabă, n-ai ce discuta. Dar tocmai ca să poți recupera din urmă și să înțelegi că foarte multe din explicațiile acestea la care, să spunem acum, așa cum ai văzut pe mine, uneori am, cum să spun, momente când nu sunt atent, mintea fuge în altă parte și scriu prostii acolo pe tablă. Așa și cu tine, când, și cu oricare din elevi. Când ești în bancă acolo și nu ești așa ca să ții creta în mână și să mai ai camera în spatele tău, atunci răspunderea este foarte mare, da? Și cu toate acestea mai și greșesc. Ei bine, spuneam că dacă mai mizezi numai pe chestia asta, o faci pentru că zici, ah, mă duc acolo, stau de vorbă cu profesor. Când ai și goluri de acestea la care poți să-ți recoare, având filmul, refăcând o dată filmul și știi ce te-aș ruga eu să faci pur și simplu să lucrezi greșițile, numai de vezi pe film și acolo unde nu se pare interes, nu ți se pare ție clar, pui s-a pus, bă, ce chestie interesantă și explicație. Bă, dar chiar ai explicat frumos. Așa. Bine. Hai să continuăm cu subiectul al patrulea. Vedem acum cealaltă variantă a celor cu casiera. Să intrăm în pielea casierii, să vedem ce putem face. Am stabilit acolo că nu se poate vorbi de plasa... Simultan. Da, da, da. A doi clienți, ci pe rând, având una din cele două variante. Ori o să plătească 1.000, ori 800, 140 de parcă. 840 de lei. Așa. Parcă la 840 de lei, cred că mă descurc. N-am gândit-o deloc. Dar cum să... Are bagnote și de 3 lei? Are... nu. De 5, de 100 și de 200. N-am să plătesc 840 de lei niciodată. Așa, așa vine mie în mintea acolo. Știi de ce? Da. Ia să văd, da. Păi, avem... cum zic, adunăm la sfârșit ultima cifră. Deci, ultima cifră, cum să facă, că din multiplul de 5, multiplul de 10, să facă un să se termină cu 2. Nu se termină. Deci, vezi era că... Era întrebare ca da, o întrebare la care răspuns cu nu se poate și motivul trebuie să-și justifici. Da. Dacă spui nu se poate și ai dat nu, nu ține nici loc în considerare. Pentru că n-ai justificat de ce. Da. Da. Iar și foarte importantă redactarea. Pentru că nu comunici cu profesor decât prin intermediul redactării. Prin cei ce scris. Așa, foarte bine. Ce mă bucur. Să iau acolo un bidon de la de 5 litri, tăiat, că ai altfel, dar stai de un cap pe mâna, o să știu. Da, s-a dus greleată ceva. O greletușă. Greletușă de aia de plastic, cum avem noi la școală. Așa. Tot avem tablă și cret. Așa. Păi la școală tot cu tablă și cretă? Da. Foarte frumos. Nu cu carioca și cu tablă de ceva. Da, dar noi ne gândeam să ne luăm
cu marcă pentru că nu se vede, pe tabla asta se luceasă. Și eu, de exemplu, prima bancă nu văd, cel puțin pe tabla de stânga. Mai zic, când bate soare ceva. Da, dar și lumina simplă când bate, nu o vezi. Hai să vedem cel mult. Cel mult. 35 bannote de 5 lei. Așa, 35 de 5 lei. Cel mult. 4 de 100. 4 de 100 lei. Cel mult. 3 de 200 lei. Să plătim 1000, da? Da. Prima cerință a 1000 de lei. 1000 de lei. Și atunci, pentru și B a fost pe tot 142 lei. Ce zicem? Notăm cu X numărul bancnotelor de 5 lei. Da. Deci X numărul bancnotelor de 5 lei pentru plata la 100, da? Da. Cu Y numărul bancnotelor de 100 lei. Și Z Z numărul bancnotelor de 200. De 200 lei. Și eu aș zice, care sunt variantele de plată? Hai să facem problema complicată. Câte variante ar avea ea ca să plăti 100 de lei? Câte variante de plată? Am complicat problema, da? Câte variante de plată. Câte variante de plată. Ce? Ce probleme am putut să fac acum? Nu putut rău să stau din gură să ne vedem de treabă. Că zic că cel mult 5, cel mult 35. Dar poate să aibă de la o bancnotă până la 35. Da. Poate să aibă de la o bancnotă până la 4. Așa. Deci X aparține intervalului 1 la 35, da? 1 deschis. 1 nu, închis. Chiar închis. Păi închis. Da, 1 la 35. Y aparține de la 1 la 4. La 4. Și Z aparține de la 1 la 3. La 1 la 3. Care e suma maximă pe care o poate plăti? Să zicem că n-ar avea toate 35, toate 4 și toate 3, da? Deci, astea sunt de 5, de 100, parcă? De 100 și de 200. Deci suma maximă pe care o poate plăti, suma maximă, este egală cu 35 ori 5 plus 4 ori 100 plus 3 ori 200. 200. Și egală cu? 170. Nu. 5 ori 3. 525, 530, 175. Plus, da. Aici 1000 pare face, da. Plus 1000. Egal cu 1175 lei. Acum, care sunt variantele de plată? Păi am avea, dacă avem cu o bancnotă de... Ia să zicem așa. Le poate folosi pe toate cele de 35? Cât acoperă? 175, da? Da, 175. Și până la 1000
Acum am bagnote de 100 și de 200 și nu mai poate cu 5-ul. Da. Deci, maxim poate să folosească, 30. Să spunem, 34, nu? De bani. Deci, cazul întâi. Hai să vedem cine face mai cazul întâi. 34 bagnote de 5 înseamnă 5 ori 4, 20, 5 ori 3, 5, 170 lei. 170 lei. Acum, ea trebuie să ajungă, folosind mai bagnote de 100 și de 200, să achite 830. Da. Deci rămâne din din 1000, scădem 170 și rămâne 830 de lei. Ei, folosind mai bagnote de 100 și de 200, poate să acoperi 30 de lei vreodată? Nu. Deci nu se poate. Asta înseamnă că nu are cum să folosească. Deci nu are cum să folosească câte bagnote. 24. Nu merge. 34. Nu merge. Dar dacă ar merge cu 30? Face 3 ori 5. Nu, 28. Sau nu, cu 29. Pentru că diferența de 30 împărțită... Dar vezi, 170 e 30. N-are 10. N-are cum să formez 10. Are numai 100. Și deci noi putem... Dar trebuie să lăsăm până la 100. Până la 100. Maxim până la 100. Deci cazul întâi ăsta nu merge. Și ca să... cazul cu adevărat care merită, cazul... primul caz pe care o să o pătim este să folosească 20 de bagnote, da? 20 bagnote de 5 și asta înseamnă 100 de lei. 100 lei acopere. Și acum mai rămân câte? 900, da? Și dintr-o 1000 scădem 100 și egal cu 900. Ei, 900 este cum le poate acoperi? E gata că de aici putem lucra. Deci, minimul, maximul bagnotelor de 5, când spunea să folosească toate bagnotele, da? Maximul bagnotelor de 5, 20. 20. Iar minimul, tot 20. Da. Dacă ei se folosească 18, 19, 18, rămân cu 5 lei și nu mai acoperi. Da. Că vezi, cu sutele de acum lucrează. Și apoi am avea de... Deci, în cazul tău, 20 bagnote de 5 și maxim, da? Maxim, da. 20 de bagnote și minim. Deci, numărul bagnotelor de 5 de folosit sunt, în total, 20. Da? 20 de bagnote. Așa trebuie văzut. Și ăsta de 900, cum? Care ar fi variantele? Să scriem de 3 ori... Că zice că putem să luăm cel mult 3 bagnote de 200. Deci 3 ori 200. 3 ori 200. Deci cazul mic. 3 ori 200 egal 600. Și rămân 300 și folosim. Și mai rămâne 3 de 100. Am într-o spațiu sumă, da. Nu? Și 3 ori 100 egal cu 300. Și am în total 900. Da. Dacă mă duc la cazul B, să am 2 ori 200. Altar cu 400, dar... Face 400. Și ar trebui 500. Dar n-avem cum, pentru că avem cel mult 4 bani. Sigur că da. Deci pică asta. Cazul. Așa. Deci rămân. Din 900 am scăzut cu 400, 500. 500... Ar fi 5 ori 100, da? Da. Și nu am. De unde 5? Că nu am de unde să folosesc 5, că am maxim 400. Da. O singură soluție. Așa trebuie și gândit. Deci, vezi, problema e frumușică. Dar autorul vă-ți drăguț cu noi, nu ne-a spus
Eu ca să fac o problemă frumoasă, spuneam câte variante sunt. Da. Ca să plătesc 1000. Și atunci îl obligam să fac raționamentul ăsta. Că așa, e văzut deodată, ne-am dus. De 20 am zis, noi, hai, ca să meargă, nu știu ce. Dar nu era raționamentul complet. La întrebarea câte variante avem, ne gândeam mai multe variante, în care să folosim toate bagnotele, câte variante am să folosim toate bagnotele. Foarte tare, foarte frumoasă. Așa în raționamentul. Deci am complicat problema. Ca altfel, dacă spuneam, care este varianta în care să folosim toate astea? 20 de astea, 3 de 200 și 3 de 100, nu? Da. Da, da, frumos. Ei, pentru cealaltă variantă, punctul B, ar însemna 842 să fie egal cu de 5 ori x, anotăm cu x numărul bagnotelor de cine? 5 ori x, plus 100 ori y, plus 200 ori z. Așa. Și se vede că ultima cifră, da, din asta este 5 sau 0. Da? Deci ultima cifră este 5 sau 0. Așadar, 842 nu poate să fie egal cu un număr în care ei să fie cu 0, ultima cifră, și mai mult, sau să fie ultima cifră cu 5. Deci, nu se poate ca 2 să fie 0 sau 5. Imposibil. Și așa se termină foarte repede problema. Cu redactarea asta, 2 nu poate să fie ultima cifră din raționamentul ăsta, 0. Aici, dacă să luăm, cum am luat noi, 20 ori 5, face 100. Da. Și nu se termină ultima cifră cu... se termină cu 0 și nu cu 2. Nu termină problema. Da. Din a patra problemă, am făcut una foarte interesantă, când am zis toate punctual. L-am făcut cel mai tare, când am zis toate variante. La punctul B, raționamentul este rapid, deși pare foarte dificilă, dar dacă e observația asta pe ultima cifră, e banal. Da. Trecem, s-a dus din nou.